Judecătoria Ploiești a revenit de curând în noul sediu situat pe strada Gheorghe Lazăr din municipiu, după o lungă perioadă în care și-a desfășurat activitatea într-o altă clădire. În acest timp, clădirea a fost supusă unor ample lucrări de renovare. Despre acest lucru ne-a vorbit purtătorul de cuvânt al instituției, judecătorul Alin Vasile Ene. Începând cu septembrie anul acesta, am reînceput activitatea în sediul de pe strada Gheorghe Lazăr din Ploiești. Ne bucurăm că am putut reveni în acest sediu, care a fost supus unor ample lucrări de modernizare și consolidare. Noul sediu vechi, dacă putem spune astfel, a fost inaugurat cu ocazia Zilei Europene a Justiției, 25 octombrie. Inaugurarea clădirii a avut loc pe 25 octombrie anul curent, ocazie cu care au fost invitați atât cei din conducerea instanțelor din orașul Ploiești, respectiv Tribunalul Prahova și Curtea de Apel Ploiești, cât și principalii parteneri instituționali ai judecătoriei Ploiești. Potrivit purtătorului de cuvânt, în prezent, în cadrul instanței ploieștene, își desfășoară activitatea 34 de judecători, dintre care 26 la secția civilă și 8 la secția penală, în condițiile în care schema completă prevede un număr de 47 de judecători. De asemenea, în cadrul judecătoriei Ploiești lucrează un număr de 50 de grefieri.